Organizația Națiunilor Unite a declarat limba găgăuză ca fiind o limbă pe cale de dispariție. Есть надежда на то, что все же найдутся силы у гагаузов воспрянуть. Самая важная ценность, которая есть у народа – язык, культура. În școlile din UTA Găgăuzia sunt peste 12.000 de elevi care învață limba găgăuză, iar cursuri de limbă găgăuză pentru publicul larg sunt organizate de Centrul Științific și de Cercetare al Găgăuziei Maria Marunevici. Unu, doi, trei. Stimați oaspeți, vă rugăm să ocupați locurile. Saygılı Prezident, saygılı Ministru Pahalı Musafirler, zaman hayır olsun, hem hoş geldiniz. Stimată doamnă președintă, stimate domnul ministru, excelențele voastre, stimați oaspeți, bine ați venit la conferința internațională dedicată păstrării și dezvoltării limbii găgăuze în instituțiile de învățământ din Republica Moldova, dar și în autonomie găgăuză. Menționăm că lucrările conferinței se vor desfășura în 4 limbi. În limba găgăuză, limba engleză, în limba rusă și română. Evenimentul de astăzi reunește experți, cercetători și parteneri internaționali care s-au reunit într-un efort comun pentru a sprijini diversitatea lingvistică și culturală a țării noastre. În cadrul conferinței ne propunem să analizăm situația actuală a limbii găgăuze, să identificăm soluții și să promovăm bune practici în ceea ce privește educația în limba maternă și educația multilingvă. Totodată, conferința se desfășoară în context deosebit de important, marcat de aprobarea la data de 16 februarie 2026 de către Ministerul Educației și Cercetării a Planului Național de promovare și învățare a limbii găgăuze în autonomie pentru anii 2026-2027. Acest plan conține acțiuni concrete cu finanțarea alocată, orientată spre consolidarea și extinderea utilizării limbii găgăuze în sistemul educațional, în special în instituțiile de învățământ din autonomie, acolo unde se predă disciplina, limba și literatura găgăuză. Onorată asistență, deschidem oficial lucrările conferinței internaționale dedicate limbii găgăuze cu o prestație artistică din partea copiilor din municipiul Comrat. Gagavuzya'dan gelmiş olan genç çocukların eserlerini ve sanatlarını görmüş oluyoruz. Böylece bizim törenimiz başlamış oluyor. Aldım
Comrade Shehrin, cultur. Group, Irina Melk. Iuzava, Marina Nichitova și Nicolae Pulucciu pentru această prestație excelentă. Onorată asistență, politicile educaționale și prin angajamentul instituțiilor de stat sunt pentru limba găgăuză și de aceea predarea limbii găgăuze și valorificarea este un angajamentul statului nostru. De aceea invităm la microfon pe Ministrul Educației și Cercetării, domnul Dan Perciun. Stimată doamnă președinte, dragi participanți la această conferință, bine ați venit la Chișinău. Mulțumim în primul rând copiilor, într-adevăr, pentru o prestație excelentă și pentru faptul că păstrează tradițiile poporului găgăuz și îl reprezintă cu mândrie și cu onoare. Astăzi este o zi importantă pentru că marcăm, într-adevăr, aprobarea Planului Național pentru promovarea limbii găgăuze. A fost un angajament pe care l-am făcut ceva timp în urmă, alături de doamna președinte, că vom avea un asemenea plan național, alături de Planul Național pentru promovarea limbii române, pe care să ne ofere posibilitatea să finanțăm tot felul de activități, de la formarea cadrelor didactice până la actualizarea curriculumului și formarea adulților pe această dimensiune, pentru ca statul Republica Moldova, inclusiv din bugetul de stat, să vină cu contribuții suplimentare la păstrarea identității găgăuze, o prioritate importantă pentru noi toți. Limba găgăuză a fost păstrată și dusă mai departe din generație în generație, prin povești, prin cântece, vorbirea de zi cu zi. Ea este astăzi prezentă în școli, în grădiniți, în universități, iar în spatele acestui parcurs sunt oameni dedicați, profesori, scriitori, cercetători, părinți, care au crezut că limba maternă merită să trăiască și să se dezvolte, iar conferința de astăzi, aveți aici o expoziție deosebită, celebrează contribuția acestor oameni care au păstrat pe parcursul deceniilor și au dezvoltat identitatea găgăuză. Responsabilitatea noastră este să continuăm acest efort, nu doar să păstrăm limba găgăuză, ci să o facem mai relevantă și mai atractivă pentru copii și tineri, iar o limbă care trăiește cu adevărat este o limbă care este vorbită zi de zi. La copii și elevi care studiază limba găgăuză în instituțiile de învățământ din autonomie, în grădinițe, în școli și aproximativ 130 de profesori dedicați care pun umărul la acest efort. Deci avem de unde să pornim și pe baza la ce să construim mai departe acest efort comun. În ultimii ani am făcut mai mulți pași în această direcție, am continuat să investim în manuale moderne pentru elevi, am crescut numărul de ore disponibile pentru studierea limbii materne, punând în special accentul pe comunicare, pentru că, exact ca și în cazul limbii române, în școlile cu predare în limbă rusă, ne dorim să existe, în primul rând, competența de comunicare, atât în limba găgăuză cât și în limba română. Am introdus programe noi de studii adaptate vârstei copiilor, iar aceste rezultate încep să vadă, ori ultimele evaluări arată că cel puțin jumătate din elevii din clasele primare, care învață deja după noile programe, au un nivel mai înalt de competență în limba găgăuză. În același timp am extins studiul culturii și istoriei găgăuze, pentru că limba nu poate fi separată de identitate, și am introdus, alături de colegii din autonomie, am extins, mai bine zis, dezvoltarea educației multilingve, ori asta este unul dintre instrumentele care credem noi că poate contribui la creșterea nivelului de competență lingvistică pe toate dimensiunile, atât limba găgăuză cât și limba română. Aici căutăm acel echilibru între integrare și dezvoltare. Statul investește constant în manuale pentru ca elevii să aibă acces la materiale de calitate. Doar în 2024-2025 au fost 9400 de manuale editate, o investiție de peste 3,5 milioane de lei.
În același timp, știm că, într-adevăr, o limbă se învață doar cu timp și exercițiu, de aceea am decis să oferim elevilor mai mult timp pentru studierea limbii materne. După cum spuneam, avem o oră suplimentară introdusă pentru comunicare în autonomie ca să creăm mai mult spațiu pentru studierea limbii. Avem un nou program la limba găgăuză și literatură literară pentru clasele primare. El este deja aplicat în clasa 1 și ajunge la peste 1300 de elevi. Și am extins studiul culturii și istoriei găgăuzii pentru gimnaziu, oferind elevilor posibilitatea de a învăța mai mult despre identitatea lor în propria limbă. În ultimii ani am început să finanțăm cursuri de formare continuă, am avut și prima generație de absolvenți a cursurilor de formare continuă destinate creșterii nivelului de competență al limbii găgăuză a educatorilor din grădiniță. Cred că atunci ne-am văzut ultima dată cu dumneavoastră. Evenimentul a avut loc în Găgăuzia și acest nou program, acest nou plan național pentru învățarea și promovarea limbii găgăuză punem mare accent pe continuarea finanțării acestor eforturi, extinderea lor nu doar pentru educatorii din grădiniță, dar și pentru profesorii de limbă găgăuză și mai nou pentru cei care se vor ambiționa să predea și alte discipline în limba găgăuză. Planul, în esență, propune măsuri concrete, finanțate, atât manuale mai bune, profesori mai bine pregătiți, activități pentru elevi și programe pentru adulți care vor să învețe limba. Noi ne dorim ca limba găgăuză să fie prezentă nu doar în școală, ci și în viața de zi cu zi, în comunitate, în spațiu public și la locul de muncă. Dragi colegi, dragi parteneri, succesul acestor inițiative depinde, într-adevăr, de fiecare dintre noi și doar împreună putem transforma aceste planuri în rezultate reale. Pe mine, sincer, mă bucură foarte mult că noi suntem astăzi aici, la Chișinău, în acest format. Noi de mai multe ori ne-am văzut cu dumneavoastră în autonomie. Nu este prima dată când discutăm despre importanța studierii și dezvoltării limbii găgăuze și mă bucur că acele angajamente pe care ne le-am luat de comun acord, atât noi cât și Direcția Educației din Găgăuzia, cât și autoritățile din autonomie, de a găsi punți de colaborare în jurul obiectivului comun de întărire a identității găgăuze. Acele punți se construiesc și prin contur. Este important că statul a decis să finanțeze un plan de studiere și promovare a limbii găgăuze și că marcăm astăzi acea bună colaborare care există între autoritățile publice centrale și autoritățile din regiune, Direcția Educației, școlile, primarii, mulți dintre care sunt extrem de deschiși și implicați în procesul de promovare și susținere a identității găgăuze, Universitatea din Comrat, care este alături de noi în tot acest efort. Deci este un moment de celebrare a acestei colaborări, cred că un punct de start și de continuare a eforturilor care s-au făcut până acum. Mulțumim tuturor că sunteți alături de noi în acest proces. Într-un final avem acest obiectiv comun și cred că ne putem cu toții uni eforturile. Mersi tuturor și să aveți parte de o conferință cât mai productivă și să ne revedem la anul, celebrând primul an de implementare a Programului Național de Studiere și Promovare a Limbii Găgăuze. Vă mulțumesc! Vă mulțumim, domnule ministru. Educația în limba maternă reprezintă pilonul central al consolidării identității și prin susținerea la nivel înalt a acestui domeniu, anume acest domeniu capătă direcție, coerență și impact durabil. Cu mesaj de salut îl invit la microfon pe excelența sa, doamna președintă Maia Sandu. Excelențele voastre, domnule ministru, stimați invitați, doamnelor și domnilor, este simbolic să ne întâlnim la doar câteva zile după sărbătorirea scrisului și limbii găgăuze și cu puțin timp înainte de Hederlez pentru a discuta un subiect existențial pentru comunitatea găgăuză din Republica Moldova. Ca și cu alte ocazii, insist asupra faptului că generația actuală are responsabilitatea de a face tot ce este în putință pentru ca limba găgăuză să nu dispară. Dacă nu acționăm acum,
mai târziu va fi prea târziu. Iar dumneavoastră, cei din sală, înțelegeți acest lucru foarte bine. De aceea salut faptul că evenimentul de astăzi urmărește crearea unei platforme de dialog între reprezentanții mediului educațional, instituțional, științific și ai societății civile pentru a identifica soluții concrete și sustenabile pentru a revitaliza limba găgăuză. Apreciez faptul că în ultimii ani Ministerul Educației și Cercetării a intensificat eforturile în această direcție, iar adoptarea Planului Național de Acțiuni pentru învățarea și promovarea limbii găgăuze în autonomie pentru perioada 2026-2027 se înscrie în această serie de măsuri. Salut și prezența experților internaționali, de la care putem învăța cum alte țări au reușit să valorifice patrimoniul lor lingvistic și să transforme diversitatea în avantaj. Însă țin să subliniez, nicio strategie, niciun plan, nicio platformă nu pot înlocui condiția esențială pentru ca o limbă să supraviețuiască, să fie vorbită în viața de zi cu zi, în cât mai multe contexte și în domenii de activitate. Așadar, singura șansă reală pentru ca limba găgăuză să dăinuie și pentru generațiile viitoare este o schimbare profundă de paradigmă și de mentalitate. Totul începe acasă. Limba maternă se învață de la părinți, din primele cuvinte. Apoi trebuie să continuăm acest lucru la grădiniță și mai departe la școală, punând un accent real pe studierea ei. Doar așa o putem păstra, prin oameni, prin familie, prin educație. Din păcate, prea mult timp acest obiectiv a fost subminat de promovarea și utilizarea predominantă în regiune a unei alte limbi, în detrimentul celei materne. Doamnelor și domnilor, acum 2 zile am marcat 165 de ani de la nașterea lui Mihail Ciachir, cel care și-a dorit ca găgăuzii să poată citi scriptura în limba lor maternă. Așa cum înaintașii găgăuzilor care s-au stabilit în zona de sud a țării noastre au făcut-o pentru a putea nu doar să-și mențină cultura și tradițiile, ci și să le transmită generațiilor următoare. Este misiunea noastră comună să ducem mai departe acest efort și să transformăm moștenirea primită într-un viitor viu. Mai ales că o țară puternică se poate construi doar pe comunități puternice. Dar nicio comunitate nu poate trăi în izolare. Dezvoltarea implică dialog și participare activă în viața întregii societăți. De aceea, trebuie să înțelegem că păstrarea limbii găgăuze și învățarea limbii române sunt 2 laturi ale aceleiași monede. Identitate și oportunitate, rădăcini și deschidere, apartenență și viitor. Ele trebuie urmate în paralel pentru ca autonomia găgăuză și oamenii ei să poată să se bucure pe deplin de oportunitățile oferite de parcursul nostru european, un parcurs în care nimeni, indiferent de limba maternă sau apartenența etnică, nu trebuie lăsat în urmă. Mulțumesc tuturor celor care contribuie la eforturile de a reașeza limba găgăuză în locul pe care îl merită în societate și în patrimoniul cultural al Republicii Moldova. Îndrăznesc să sper că, într-o bună zi, prin munca noastră comună și prin mobilizarea vorbitorilor ei, UNESCO va putea să scoată găgăuza de pe lista limbilor aflate în pericol de dispariție. Vă mulțumesc! Vă mulțumim, stimată doamnă președinte. Republica Turcia a fost întotdeauna un partener strategic și un susținător constant al proiectelor ce ține de limba găgăuză, ce ține de valorificarea culturii găgăuze. De aceea îl invităm pe scenă domnul ambasador al Republicii Turcia, Uygur Mustafa Sertel.
Stimată asistență, stimată doamnă președinte, stimați rector, domnul ministru, stimați profesori din Găgăuzia, toți participanți la acest eveniment. Relațiile noastre de parteneriat strategic între Moldova și Turcia la nivel cultural, politic și economic sunt la un nivel avansat. Dacă nu avem o frontieră comună, noi considerăm Moldova ca un stat vecin. Găgăuzia este o punte care ne unește popoarele moldovenești ale Turciei. La momentul dat, eu sunt convins că tot ce este făcut și ce se face la domeniul de dezvoltare limbii găgăuze și este necesar de avansat. Noi considerăm că aceste activități sunt foarte importante și este necesar de continuat aceste activități. TICA, din numele Guvernului Turciei, a implementat până la moment dat, din anul 1994, în jur de 500 de proiecte, bugetul cărora a depășit 40 milioane de dolari. La momentul dat, noi vedem și considerăm că este în continuare o activitate și un parteneriat între radio și televiziunea Găgăuziei, între Comitetul Executiv al Găgăuziei și ministerele la nivel național și central. Noi, din partea noastră, am făcut multe eforturi și un suport material pentru a dezvolta nivelul de educație a profesorilor din Găgăuzia. Am participat și am contribuit la astfel de procese în continuare. Turcia este în continuare în susținerea voastră. Noi, la fel, știm despre importanța că și există un parteneriat de cooperare între Universitatea de Stat din Comrat și universități din Turcia. Noi suntem bucuroși că acest proces este în continuu, acest proces este necesar de continuat și de dezvoltat. Există și este deschis un liceu în statul Congas, Suleiman Demirel, care la fel continuă activitățile sale la nivel de educațional și promovarea limbii găgăuze. În acest sens, există foarte mulți și noi dorim succese la examene de bacalaureat care continuă să fie făcute. Noi suntem gata pentru a ajutăm ca să fie pornită activitatea Colegiului Tehnologic care este construit în Găgăuzia. Noi suntem bucuroși că activitățile legate de păstrarea și promovarea limbii găgăuze sunt la un nivel înalt și sunt convins că voi știți limba găgăuză. Dacă o știți, asta este foarte bine. Există rețele de socializare care discută în limba turcă, găgăuză. Sunt foarte mulți cetățeni ale noastre care sunt bucuroși că există această activitate. Noi suntem conștienți că aceste activități este necesar de continuat. Noi suntem gata să venim cu ajutor și suportul necesar. În acest sens, Ambasada Turciei și Consulatul din Comrat este gata să facă tot ce este necesar pentru parteneriatul între Ministerul Educației și Cercetărilor, între Comitetul Executiv, între Universitatea din Comrat, între instituții de educație care sunt în Găgăuzia și la nivel central, unde este studiată limba găgăuză. La fel suntem gata să venim cu ajutor și ajutăm la biblioteci, prezentăm niște surse inclusiv educaționale care sunt aduse la biblioteci, Biblioteca Atatürk din Comrat și în alte biblioteci. La fel, permanent, să fiți conștienți că ușile noastre deschise permanent pentru a ajuta la tot ce voi faceți în domeniul vostru de activitate, care este necesar de dezvoltat și este necesar de păstrat. Sunt sigur că aceste evenimente care sunt făcute, unde noi suntem martori și participăm, noi credem că acest parteneriat, mulți stimați prieteni și frații noștri din Găgăuzia, noi suntem împreună cu voastre, noi suntem gata să vă ajutăm, noi nu vă lăsăm,
Noi suntem lângă dumneavoastră permanent. Să trăiască parteneriat și tot ce este făcut între țările Moldovei și Turcia. Partener de încredere care susține constant eforturile țării noastre în promovarea educației multilingve. Oferim cuvântul excelenței sale, doamna Petra Larche, ambasadoare Suediei. Stimată doamnă președinte, stimate domnule ministru Perciun, stimați reprezentanți ai Guvernului Republicii Moldova, excelențe, experți, prieteni. Este un adevărat privilegiu să mă adresez dumneavoastră astăzi în cadrul acestei conferințe importante dedicate păstrării, dezvoltării și promovării limbii gagauze. Aprecierea noastră se extinde și la organizatorii acestui eveniment, Ministerul Educației și Cercetării, instituțiile din Gagauzia, Universitatea Pedagogică Ion Creangă și toți partenerii implicați. Aș dori de asemenea să extind și mulțumiri pentru partenerii noștri CMI, Fundația pentru Pace Marti Ahtisaari, care au susținut cooperarea între autoritățile centrale și Gagauzia începând cu 2015. Vreau să plasez discuția noastră în context mai extins. Uniunea Europeană este bazată pe respect față de diversitate culturală, lingvistică și pe respectarea diversității drepturilor lingvistice și culturale. Minoritățile sunt protejate de lege și sunt susținute în mod activ, fac parte din identitatea comună a Uniunii Europene. Republica Moldova, avansând pe calea sa europeană, va trebui să adauge și păstrarea identității gagauze. Sprijinirea identității nu este unicul element, este doar o parte și reflectă o Europa unde unitatea este bazată pe respect față de diversitate și pe sprijinirea tuturor altor activități. Doamna președinte, prezența dumneavoastră astăzi ne transmite un mesaj foarte puternic. În primul rând, faptul că diversitatea lingvistică și culturală este o valoare pentru dezvoltarea Republicii Moldova. Mai mult decât atât, diversitatea lingvistică și culturală nu reprezintă o dificultate, ci o oportunitate. Și vroiam să vă menționez experiența insulelor Åland, o regiune autonomă și în cadrul acestor insule, guvernanța locală puternică a asigurat implicarea autorităților și păstrarea drepturilor lor. Lecția principală este simplă. Atunci când minoritățile sunt protejate, ele consolidează societatea și Suedia sprijină reziliența Republicii Moldova și respectul față de diversitatea culturală și lingvistică. Limba gagauză este un element vital din tabloul cultural și istoric al Republicii Moldova. Este un element important al continuității. Diversitatea lingvistică este un element de putere. Societatea care sprijină și dezvoltă limbile minoritare este mai inclusivă, mai coezivă și mai rezilientă. Tocmai de aia inițiativele care consolidează utilizarea și vizibilitatea limbii gagauze sunt atât de valoroase. Suedia este gata să continue să lucreze cu Republica Moldova și să promoveze un dialog inclusiv, diversitatea culturală și protecția limbilor minoritare în calitate de un mijloc de consolidare a rezilienței societății. Vă urez discuții fructuoase și rezultate concrete. Mulțumesc!
Consiliul Europei este un partener constant care garantează standardele europene și protecția limbilor regionale. Îl invităm pe stimatul domnul Falk Lange, șeful Oficiului Consiliului Europei la Chișinău. Bună dimineața, good morning. Bună dimineața, stimată doamnă președinte, domnul ministru, stimați invitați, stimați colegi participanți la conferință. Este o onoare adevărată să vă adresez astăzi din numele Biroului Consiliului Europei aici, în cadrul acestei conferințe internaționale importante. Această adunare reunește experți, educatori, cercetători și reprezentanți ai instituțiilor publice. Cu toții suntem uniți de angajamentul comun față de păstrarea, promovarea și asigurarea diversității lingvistice și culturale în Republica Moldova. Conferința de astăzi este o oportunitate valoroasă să ne gândim în mod colectiv la starea limbii găgăuze și a comunității și de asemenea să reafirmăm angajamentul nostru comun în ceea ce privește avansarea agendei de egalitate în Republica Moldova în plină conformitate cu standardele europene și angajamentele de aderare a țării. Consiliul Europei de ceva timp deja este un campion în ceea ce privește promovarea minorităților și păstrarea limbilor și culturilor acestora. Noi avem la bază două instrumente fundamentale, Convenția cadru privind protecția minorităților naționale și Carta Europeană a limbilor regionale și minoritare. Aceste instrumente cheamă statele membre să recunoască necesitățile concrete ale minorităților și să țină de obligații în ceea ce privește protecția limbilor, culturilor minoritare. După cum am spus anterior, diversitatea culturală a Republicii Moldova oferă ceva ce reprezintă un tezaur, ceva ce trebuie să fie dezvoltat în viitor. În Republica Moldova, Consiliul Europei are parteneriate îndeaproape cu ministere, instituții, organizații, societății civile. Toți sunt angajați în ceea ce privește protejarea minorităților și integrarea lor în societate într-un mod pașnic și amiabil. Suntem profund recunoscători pentru această cooperare. Promovarea diversității și egalității rămâne a fi o prioritate strategică conform noului plan de acțiune strategică pentru Republica Moldova pentru perioada 2025-2028. Acest plan de acțiuni prevede eforturi continui consolidate în contextul prevenirii și combaterii discriminării grupurilor vulnerabile, inclusiv a minorităților naționale. Deci, noi facem instruiri individualizate pentru funcționari, pentru specialiști în domeniul dreptului, la subiectul deciziilor CEDO și a prevederilor Consiliului Europei. Facem consolidarea capacităților pentru organizațiile societății civile, abilitându-i să promoveze minoritățile și drepturile lingvistice. Și de asemenea, studiem inițiativele educaționale și de asigurare a inclusivității. Ne dorim o societate tolerantă și inclusivă, dar practici cu sens se realizează doar prin intermediul parteneriatelor cu actori relevanți. Mulți din acești actori sunt aici, în auditoriu. Stimați participanți, conferința de astăzi întrunește experții din Moldova, Kazahstan, Germania, Italia și nu doar. Este o confirmare a faptului că avem experiențe comune
Avem modele de discutat și vom obține astfel informații extrem de valoroase pentru Republica Moldova. Vreau să le mulțumesc tuturor pentru eforturi comune și pentru angajamentul existent din partea tuturor partenerilor noștri din Republica Moldova. Împreună am lansat reforme importante pentru promovarea grupurilor vulnerabile și minorităților, atât la nivel central, cât și la nivel local. Și lucrăm cu partenerii noștri importanți. Limba gagauză și cultura gagauză nu reprezintă o moștenire a unei singure comunități. Fac parte din tezaurul comun cultural al Republicii Moldova și a Europei în general. Păstrarea și promovarea acestora este o obligație morală și juridică. Consiliul Europei rămâne complet angajat să vă sprijine și să meargă pe această cale împreună cu dumneavoastră. Vă urez o conferință reușită. Onorată asistență, protecția drepturilor minorităților naționale și prevenirea conflictelor prin dialog intercultural sunt pilonii pe care se sprijină stabilitatea europeană. Avem onoare să-l avem online cu un mesaj de salut înaltul comisar OSCE pentru minorități naționale, domnul Christoph Kamp. Mulțumesc, doamna președintă, domnule ministru, excelențe, stimați participanți. Este ceva ce ne unește pe toți. Avem experiențe și cunoștințe comune pentru a contribui la promovarea și păstrarea limbii gagauze în Republica Moldova. Vreau să zic că este bine că noi avem această posibilitate și vreau să le mulțumesc organizatorilor și, în primul rând, Ministerului Educației și Cercetării. Limba este cea mai importantă componentă a identității. Este transmisă din generație în generație, în viață, în societate și este foarte important să ne gândim la ceea ce se întâmplă. Nu este un subiect de periferie. Există un risc că comunitățile se vor retrage și societatea va rămâne fragmentată. Moldova se bucură de mai multe comunități, gagauză, bulgară, ucraineană, rusă, romanii. Dar asta duce și la un șir de provocări. Diversitatea nu este o complicație care trebuie să fie gestionată, este un activ. Tocmai de aia Ministerul Educației și Cercetării promovează limbile, inclusiv limba gagauză. Aceasta transmite un semnal puternic și funcționează pentru toată lumea. Cu 7 ani în urmă, oficiul meu, împreună cu Ministerul Educației, Culturii și Cercetării din Republica Moldova, a organizat o conferință internațională dedicată subiectului educației multilingve la Chișinău. Fiind director al oficiului pe atunci, am discutat bunele practici și concepte de educație multilingvă identificate, testate și promovate în cursul ultimilor 25 de ani în regiunea OSCE. Și vreau să zic că acum avem parte de motive pentru optimism și de asemenea înțeleg foarte bine că există o mulțime de provocări în ceea ce privește nivelul de cunoaștere a limbii române în Republica Moldova. În 1992 a fost creat un mecanism de avertizare precoce și de acțiune precoce și am ajutat statele participante OSCE
Respectiv am reușit să soluționăm tensiunile existente în subiectul minorităților și am asigurat pace și stabilitate. Prin diplomație liniștită, analiză de experți și implicare sustenabilă, ajutăm guvernele să navigheze tensiunile și să identifice recomandări și soluții. Plus la aceasta, noi monitorizăm situația cu subiectele minorității și concluziile noastre se transformă în recomandări de politici concrete. În cursul anilor, oficiul meu a folosit recomandări tematice într-un număr de domenii relevante pentru integrarea diverselor societăți. În domeniul educațional, utilizarea limbilor în justiție, participarea minorităților naționale în viața socială și economică. Recomandările cu privire la drepturile educaționale, pe de o parte, au subliniat nevoia de o abordare echilibrată în domeniul politicilor educaționale și în același timp au recunoscut dreptul celor care fac parte din minorități naționale să-și păstreze identitatea și să cunoască limba lor. În procesul de studii, persoanele care fac parte din minorități naționale au dreptul și responsabilitatea să învețe limba de stat. Asigurarea minorităților cu cunoștințe de limbă de stat asigură coeziunea socială, extinde participarea și sprijină sensul de apartenență. De aceea, instituția mea, în mod consistent, a oferit suport puternic Ministerului Educației și Cercetării din Republica Moldova pentru a dezvolta o abordare echilibrată față de educația multilingvă, oferind oportunități de achiziționare a limbii de stat și limbilor minoritare. Să vă dau un exemplu concret. În perioada 2015-2017, în parteneriat cu Ministerul Educației și Departamentul Educației din Gagauzia, Asociația Trenerilor Europeni din Republica Moldova, oficiul meu a dezvoltat și a pilotat un program de învățare duală. Primul program bilingv de a preda română și gagauza în grădinițe. Această inițiativă a fost foarte bine primită și cred că a servit drept catalizator în explorarea unor căi mai bune de acomodare a limbilor minoritare și a limbii române la toate nivelele educației în Moldova. Acest exemplu este semnificativ și reflectă ideile care trebuie să ghideze eforturile noastre. În cazul dat, este nevoie de susținere atât a limbii gagauze cât și a limbii române, asigurând păstrarea diversității și promovarea limbilor fără a reduce în importanța lor. Adoptarea conceptului de educație multilingvă a Planului Național de Acțiune privind învățarea și promovarea limbii în UTAG pentru perioada 2026-2027, planul de acțiune de promovare a învățării limbii ucrainene în comunitatea ucraineană în Republica Moldova și în Programul Național de Învățare a Limbii Române sunt pietre de temelie în efortul de a extinde oportunitățile pentru elevii și studenții minoritari care învață în mai multe limbi. Eu văd că multe lucruri se fac pentru implementarea eficientă a acestor instrumente, de exemplu, Centrul Național pentru Educație Multilingvă la Universitatea Creangă, deschis în noiembrie 2025. Școlile au fost selectate pentru pilotarea educației multilingve în toată țara, începând cu anul academic 2027 și se lucrează pentru a crea un grup de experți pentru elaborarea curiculei și predare și elaborarea materialelor de predare. Educația multilingvă este abordată în mod complex și cred că crearea unui Consiliu de Coordonare privind educația multilingvă ar contribui la formarea încrederii și ar încuraja participarea în procesul de implementare. Și trebuie să fie luați și pași în ceea ce privește predarea limbii romane. Punctele forte ale oricărei politici se măsoară prin resurse alocate. În acest sens, are un rol important suportul din partea partenerilor internaționali. Conferințele de genul cele de astăzi reprezintă o oportunitate extraordinară pentru diferiți factori de decizie să se adune și eu cred că pentru dumneavoastră este și o oportunitate să vă gândiți critic la abordări, la metode, la schimburi de experiențe și bune practici. Pentru oficiile mele este o oportunitate să recunoaște
recunoaștem, să le mulțumim tuturor celor care lucrează la promovarea mediului de învățare multilingvă și astfel se creează un spațiu pentru studenți minoritari care au posibilitatea să vadă diversitatea ca un activ. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Protejarea limbii găgăuze este strâns legată de protejarea patrimoniului cultural imaterial. În acest domeniu, UNESCO are expertiză vastă. Îl invităm pe domnul doctor habilitat Sergiu Musteață. Domnule ministru, domnule secretar de stat, excelențele voastre, în primul rând suntem onorați să găzduim acest eveniment la Universitatea Pedagogică de Stat Ion Creangă, care a educat, format mai multe generații de profesori de limbă găgăuză și care în continuare rămâne un partener sigur în formarea inițială și continuă în diverse segmente ale educației. Din numele conducerii universității vă asigurăm că rămânem în continuare deschiși spre colaborare, fortificarea relațiilor noastre de a construi un sistem de educație durabil, sustenabil și, bineînțeles, că de a promova educația de calitate. Iar din numele Comisiei Naționale a Republicii Moldova pentru UNESCO, bineînțeles că ne bucurăm foarte mult că se acordă atenție unui domeniu foarte important. Limba este elementul definitoriu al fiecărei identități. Prin intermediul limbii, bineînțeles că spunem cine suntem și prin intermediul comunicării, bineînțeles că demonstrăm bogăția și diversitatea moștenirii culturale. UNESCO, din momentul fondării, a îndrumat și a încurajat statele membre ale Națiunilor Unite și ale acestei subdiviziuni responsabile de educație, știință și cultură pentru a fortifica relațiile pe aceste segmente esențiale care definesc comunitățile și societățile noastre. De după al doilea război mondial au fost create mai multe programe și proiecte care vizează componenta lingvistică. Și în acest context, bineînțeles că vorbim despre atlasul limbilor aflate în pericol de dispariție. Parcă la prima vedere ar fi un program așa mai modest. Să știți că din momentul fondării și până astăzi, peste 2500 de limbi au fost înregistrate în acest atlas, care se află în zonă de risc, iar unele dintre ele, într-adevăr, au devenit limbi nefolosite. Și vina cea mare o purtăm noi. Noi, cei care am moștenit această valoare lingvistică și care nu știm cum să o protejăm. De aceea este esențial, pentru ca să unim efortul nostru comun, într-o a cunoaște mai bine, într-o a comunica mai eficient și a transmite generațiilor următoare acest element definitoriu al identității noastre. Nu în zadar, în anul 1999, la adunarea generală UNESCO, la inițiativa Bangladeshului, când ar fi de straniu, s-a inițiat stabilirea Zilei Internaționale a Limbii Materne. Și de acum, din 2000, peste 25 de ani, ziua de 21 februarie este Ziua Internațională a Limbii Materne. Nu este suficient doar o zi în an să ne amintim de limba maternă, dar este important ca în această zi să facem un bilanț a ceea ce s-a făcut și ce se poate face mai mult ca aceste elemente lingvistice să fie bine protejate și salvate. În acest context, în anul 2022, la fel UNESCO inițiază Deceniul Internațional al Limbilor Indigene 2022-2032 și consider că inițiativa, decizia Ministerului Educației și Cercetării este esențială într-o salvarea și promovarea limbii găgăuze și se încadrează perfect în acest program al eforturilor globale de a salva, proteja și revitaliza limbile aflate în această zonă de risc. De aceea, educația lingvistică, educația în limba maternă este esențială nu numai în formarea noastră ca cetățeni, ca oameni educați și culți, dar în ceea ce înseamnă reprezentarea și mândria de neam pe care o avem. Deci diversitatea lingvistică din programele UNESCO, declarațiile UNESCO, facilitează și distanțarea față de alte riscuri, precum ar fi discursul de ură și, bineînțeles, că alimentează toleranța, înțelegerea și bunăstarea oamenilor din fiecare țară. Succesul depinde de noi, iar unitatea
reprezintă un element definitoriu în ceea ce înseamnă construcția unei societăți cu adevărat democratice și sustenabile. Și eu sperăm că aceste noi inițiative ale Ministerului Educației și Cercetării să faciliteze o mai bună relație între Chișinău și Comrat și o construcție a unui stat puternic din toate punctele de vedere. Doar uniți putem fi mai buni și rezista provocărilor. Felicitări pentru această conferință, pentru această inițiativă, care sper să fie una longevivă, să se multiplice în alte întruniri academice, în alte întruniri culturale și în alte schimburi de idei și elemente de patrimoniu. Succes tuturor și să știți că puteți conta oricând pe susținerea atât a Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă, cât și a Comisiei Naționale pentru UNESCO. Vă mulțumim, domnule secretar general. Noi azi vorbim despre parteneriate și un partener fidel și constant al Ministerului Educației și Cercetării este CMI, Marti Ahtisaari Peace Foundation, o organizație care cu susținerea Suediei ne oferă sprijin în educație multilingvă și în promovarea dialogului pentru găguze. Chiar și conferința de azi este desfășurată împreună și cu sprijinul CMI, Marti Ahtisaari Peace Foundation. Invităm pe doamna Natalia Gianjgava, manageră de țară a acestei organizații. Vă mulțumesc mult, domnul Duminică, stimate domnule ministru, excelențele voastre, stimați parteneri internaționali și naționali, doamnelor și domnilor. Este o onoare deosebită să mă adresez dumneavoastră în cadrul conferinței internaționale Păstrarea, dezvoltarea și promovarea limbii găgăuze în spațiul multilingv al Republicii Moldova. Așa cum au subliniat și vorbitorii anteriori, limba găgăuză reprezintă o componentă esențială a patrimoniului cultural și lingvistic al Republicii Moldova, iar promovarea și transmiterea acesteia constituie un angajament comun al întregii societăți. Păstrarea limbii găgăuze înseamnă în același timp păstrarea identității și a diversității care definește societatea noastră. În acest sens, din perspectiva CMI, Fundația pentru Pace Marti Ahtisaari promovarea limbii găgăuze nu este doar o prioritate culturală, ci o investiție directă în coeziune socială, stabilitatea și dezvoltarea democratică. Experiența noastră internațională demonstrează că dialogul autentic și cooperarea între autorități, mediul academic și comunități reprezintă fundamentul unei societăți inclusive și al consolidării coeziunii sociale. Pornind de la aceste principii, rolul CMI este de a crea spații sigure și constructive de dialog, în care perspectivele diferite contribuie la identificarea unor soluții comune, ceea ce este foarte important. În acest sens, CMI acordă suport Ministerului Educației și Cercetării în procesul de implementare a Planului Național de Acțiuni pentru Învățare și Promovarea Limbii Găgăuze. Acest sprijin se realizează inclusiv prin intermediul Centrului Național de Educație Multilingvă, creat în cadrul Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă, cu susținerea și contribuția generoasă a Suediei. Totodată, colaborăm cu parteneri naționali și internaționali pentru a oferi expertiză și suport metodologic în dezvoltarea cadrului normativ și în implementarea eficientă a educației multilingve, facilitând în același timp schimbul de experiență și conectarea la bune practici europene. Aceste procese sunt esențiale pentru a asigura că limba găgăuză este prezentă nu doar în discursuri, ci în școli, în comunități și în viața publică. Stimați participanți, conferința de astăzi oferă o platformă valoroasă pentru schimb de idei, identificarea unor soluții concrete și consolidarea parteneriatelor necesare în promovarea limbii găgăuze în spațiul multilingv al Republicii Moldova. Suntem convinși că discuțiile din cadrul panelurilor și concluziile acestei conferințe vor contribui la continuarea unor direcții clare pentru promovarea limbii găgăuze în spațiul multilingv al Republicii Moldova. În încheiere,
reafirmăm angajamentul SIAMAI de a rămâne un partener activ și dedicat a Ministerului Educației și Cercetării, al universităților, al comunităților educaționale și în susținerea limbii găgăuze, dialogului intercultural și coeziunii sociale. Vă mulțumim pentru atenție și vă doresc o zi productivă și discuțiile interesante. Vă mulțumesc! Vă mulțumim, doamna Drangava. Ați să vorbit despre importanța pregătirii cadrelor didactice, mai ales despre perfecționarea lor. Chiar în cadrul Planului Național pentru promovarea și învățarea limbii găgăuze pentru 2026-2027 avem acțiuni concrete pentru pregătirea profesorilor și chiar în zilele de azi se desfășoară cursuri de formare pentru 49 profesori din ciclul gimnazial din Instituția de Învățământ din Găgăuzie. În acest scop, un partener fidel al nostru este Universitatea de Stat din Comrat. Îl invităm pe scenă pe domnul doctor Serghei Zaharie, rectorul Universității de Stat din Comrat. Bună ziua! Hristos a înviat, Hristos de Relde, Hristos Vascres. Vă mulțumesc mult, stimate domnule ministru, stimați profesori, stimați ambasadori, dragi prieteni și oaspeți. Mă bucur să vă salut la acest eveniment deschis. Prezența dumneavoastră confirmă importanța dialogului, acoperirii și a dorinței de a dezvolta relații de parteneriat. Vă mulțumesc tuturor pentru atenție, susținere și disponibilitate de a discuta împreună subiecte actuale și de a construi noi oportunități pentru viitor. Saygılı Moldova Eğitim Bakanı. Stimate domnul ministru Perciun, stimați colegi, cum și s-a spus, evenimentul nostru de astăzi are o mare importanță pentru planul de acțiuni care este început de implementat de Ministerul Educației și Cercetărilor. Acest proces este în proces continuu și are diferite dificultăți cu care noi ne confruntăm zi de zi. Acest proces, cum s-a spus, este un prilej și o oportunitate pentru a salva și a promova cultura și limba găgăuză. Astfel, cu noi, ca participanți la acest proces, la acest parteneriat, avem posibilitate să asigurăm rezolvarea unor probleme cu care ne confruntăm noi ca cadru didactic, așa și elevii, ori toți concetățenii care locuiesc și vorbesc limba găgăuză. Această problemă este necesar de discutat și din punct de vedere că limba noastră și minoritatea noastră care este în țară este într-un proces care riscă să fie pierdută. Noi mulțumim partenerilor la diferite niveluri, ca la nivel național, așa și internațional, care sunt permanent în asistența noastră, sunt gata să identifică aceste probleme, sunt gata să ne ajute cu suport material, cu suport și materiale didactice, așa și la nivel procesual. Astfel, noi suntem împreună gata să rezolvăm aceste probleme și copiii noștri, vom fi siguri că copiii noștri n-a să uită limba noastră maternă, n-a să fie uitate tradițiile și meșteșugurile noastre care sunt venite și lăsate nouă de la strămoșii noștri. На самом высоком уровне.
și astăzi formăm specialiști în domeniul limbii și literaturii găgăuze și nu doar pentru școli, ci și pentru instituții de învățământ superior și cei care își fac studiile la Universitatea din Comrat demonstrează faptul că astăzi formarea specialiștilor în domeniul filologiei, istoriei, culturii, pedagogiei se desfășoară la cel mai înalt nivel la Universitatea Comrat. Despre asta vorbesc rezultatele Comisiei de Acreditare și despre asta vorbesc diferite entități și diferite instituții culturale din Găgăuzia și a fost din anul 1991 a fost deschisă catedra domnul Denis Tănăsoglu și rectorul Universității din Comrat, care a deținut această funcție, a făcut foarte multe ca noi să începem să ne exprimăm în limba găgăuză. O deosebită importanță are Centrul de Educație Continuă din Comrat, care permite profesorilor de limbă și literatură găgăuză să obțină cunoștințe necesare și metode ca să dezvolte limba în continuare mai bine. Oferim servicii de formare și recalificare și formare profesională continuă pentru specialiști din domeniu. Astăzi am vorbit în mod repetat și spunem asta permanent că este bine că limba trebuie să fie practicată, studiată și practicată de la 7 ani. Eu vreau să zic de aici, în timpul sovietic, noi nu am studiat limba găgăuză. După anii 1960, noi am primit această limbă cu laptele matern și noi vorbeam limba acasă, în stradă, și noi învățam din auz, dar din anul 1991 limba a început să fie studiată în mod profesionist, iar absolvenții noștri sunt dovada acestuia. Astăzi, societatea modernă se confruntă cu un șir de probleme, provocări legate de păstrarea și dezvoltarea limbii noastre materne găgăuze. Una din principalele probleme este în continuare lipsa de specialiști înalt calificați, profesori de limbă găgăuză, educatori la grădinițe, cadre științifice. De aceea este important ca Universitatea de Stat din Comrat să continue să ofere aceste servicii și rolul universității trebuie să fie luat în calcul în ceea ce ține de formarea specialiștilor în limbă și literatură găgăuză. În multe instituții lipsesc cadre și mulți tineri nu sunt gata să lucreze în sistemul de învățământ nici a regiunii și nici a țării în general și voiam să zic că noi oferim foarte mult sprijin per specialiștilor care doresc care ar dori să rămână în sistemul de învățământ. Globalizarea, procesele migratorii, dominarea altor limbi în spațiul informațional duce la faptul că copiii și tinerii folosesc din ce în ce mai puțin limba găgăuză în familie, în societate. Aici avem o responsabilitate sporită a sistemului de învățământ și aici vreau să subliniez rolul Universității de Stat din Comrat. Astăzi noi avem unele din cele mai importante sarcini să creăm programe de învățământ cu predarea în limba găgăuză. De mult deja trebuie să trecem la experiența de a forma specialiști în câteva limbi și avem astăzi specialiști în domeniul dreptului, tehnologiilor și alte. Deci 5-6 obiecte sunt predate în limba de stat, 2-3 în limba engleză și 2-3 obiecte în limba găgăuză. Însă astăzi ideea este că trebuie să facem diplome duble, programe comune de formare cu Turcia, Azerbaijan și alte popoare turcice prietenoase nouă și alte elemente de studiere a limbii găgăuze. Formarea și crearea
resurselor, manualelor, resurselor digitale de studiu a limbii și spărirea prestigiului profesiei de profesor de limbă găgăuză. Astăzi copiii trebuie să înțeleagă că predarea și cultivarea limbii de stat, limbii găgăuză nu este doar important, ci este și o responsabilitate foarte mare și sporirea cooperării cu partenerii internaționali în turcologie și studiere multilingvă. Vreau să fac apel la partenerii noștri care ne sprijină în toate începuturile noastre și ne sprijină în permanență. Este foarte important să înțelegem că păstrarea limbii găgăuze ține de păstrarea identității poporului. Dacă ne imaginăm că suntem cetățenii Republicii Moldova, noi suntem găgăuzi și noi trebuie să cunoaștem limba mamelor noastre. În acest sens, Universitatea din Comrat rămâne a fi principalul centru cultural din țară în ceea ce ține de studierea limbii găgăuze. Trebuie să dezvoltăm centre sau posibilități de studiere a limbii găgăuze și a literaturii. Vă mulțumesc mult tuturor. Mulțumesc, domnul Zaharie. Stimați colegi, onorată asistență, orice document de politică se bazează pe statistici și de aceea aici partenerul nostru fidel este Centrul de Cercetare Marunevici, unde a efectuat în autonomia găguză o anchetare în ceea ce privește situația limbii găguze. O invităm, doamna director Irina Constantinova. Onorați membri ai Corpului Diplomatic Acreditare în Republicii Moldova, stimați participanți, Centrul de Cercetări Științifice al Găgăuzii a realizat sondajul sociologic, analiză sociologică a stării mediului lingvistic găgăuz contemporan în Găgăuzia găgăuzierii, ale cărui rezultate urmează să le prezint. Menționez că materiale vizuale sunt elaborate în limba română, însă discursul meu se va desfășura în limba maternă, în limba găgăuză. Saygılı kolegalar, isterim hepiniz hep birlikte bakalım ekrana. Ben sunacağım yapılan Bilim Araştırma Merkezi'nin bir araştırmasını. Teklif ederim Gagavuzya'da Gagavuz dilini ortamın araştırmak çıkışlarını. Globallaşmak şartlarında biz geçirdik analiz dilinin çalışmasına. Hesaba aldık 3 faktör. Bilgi, gerçek kullanım. Vreau să vă prezint rezultatele analizei sociolingvistice care au avut loc în UTA Găgăuzie. Noi, scopul nostru a fost identificarea nivelului de competențe lingvistice a domeniilor de utilizare, a motivelor actuale și a atitudinii față de limba găgăuză în rândul diferitor grupuri de vârstă ale populației din Găgăuzia. Aceste cercetări au fost făcute în vederea evoluării științei limbii găgăuze la nivel local și central. Ce sunt rezultate metodologiei și obiectului cercetării? Cine a participat la acest sondaj? Au participat doamne, persoane în vârstă și la nivel de educație. A fost eșalonarea diferitor grupuri a persoane care au fost anchetate. Deja aici se arată că cei care au participat știau la 77% din cei anchetați posedau limba găgăuză, 18% vorbeau în limba rusă și celelalte deja în limba română și mai puțin.
La fel, este prezentată analiza competenței lingvistice. Cum lumea înțelege limba în auzite, în oral, prin citire și prin scriere. La fel s-a întrebat unde lumea a învățat limba găgăuză, în familie, în grădiniță, în școală, la universitate, la cursuri, ori individual. Deja vedem că aici cea mai mare parte din lume învață limba în familie. Mai este întrebat cât de des respondenții citesc, ascultă sau urmăresc conținut în limba găgăuză. Vedem și lumea ascultă cărți, presă, citește în limba găgăuză presă, ascultă diferite mass media. La fel a fost întrebat cât de important este pentru respondenți păstrarea și dezvoltarea limbii găgăuze. Vedem că 65% a spus că cel mai important și foarte important de păstrat și promovat limba găgăuză. La fel a fost întrebat cum considerat cât de cunoștința limbii găgăuze poate fi utilă în următoarele domenii de activitate pentru păstrarea identității culturale, pentru oportunități de carieră în găgăuze, pentru educație, pentru dezvoltare personală. Mai avem indicii de decalaj și al amenințărilor. Acest fenomen arată că lumea stimează și dorește să învațe limba maternă. Dar lumea, cei care respondeți, înțeleg din motiv că nu este necesar de folosit această limbă în viața profesională. La fel, a fost întrebată din care motiv este necesar de dezvoltat, de descris și de promovat limba găgăuză. Respondenții au întrebat cât de arhaică este în limba care noi o folosim. S-a vorbit despre importanța podcasturilor, de activități mass media, de activități unor ziare publice și alte instrumente de prestigiu care sunt folosite în știință, educație, economie, loc cultural și la nivel instituțional. La fel este înțeles că este necesar de folosit limba și de promovat limba la nivel la prima școală, adică la școală primară, școală medie, la nivel gimnazial, liceal și în nivel universitar. Astfel, în final, doresc concluzionat că astăzi, la moment, nu avem semne care arată despre riscul pierderii limbii găgăuze. Dar din alt punct de vedere este clar că este necesar de făcut mai multe eforturi pentru a promova și cel puțin de a păstra limba la nivel care noi îl avem. La fel, noi este necesar să folosim niște metode sistematice, avem deja programe, avem diferite activități
Nu mai este necesar de promovat aceste programe, este necesar să conlucrăm, este necesar să fim în parteneriat în aceste activități. La fel, centrul nostru educațional a pregătit un mic spot video pentru a promova dorința folosirii și științei limbii găgăuze. Poftim, vă rog să-l vizualizăm. Dacă zi cu zi lumea n-a să vorbească în limba găgăuză, limba este o onoare, limba este o punte, limba este o istorie. Eu vorbesc găgăuza. Limba nu este numai un trecut. Limba este o viață cotidiană. Limba este viitorul nostru. Fetiță White, limba noastră este istoria noastră, este cultura noastră, este totul ce noi avem. Limba noastră este limba noastră maternă. Dacă limba o străiască și poporul nostru. Drumul nostru numai se începe. Limba o să fie împreună cu noi împreună. Bună ziua, fetițo! Bună ziua, bunico! Ce mai faci? Limba găgăuză se începe astăzi. Bună ziua! Bună ziua! Bună ați venit! Găgăuzia este pământul meu. Găgăuzia este meleagul meu. Să învățăm și să promovăm limba găgăuză. Limba, învățatul limbii, adică promovarea limbii se începe de la noi. Dacă noi n-a să vorbim limba noastră maternă, nici copiii noștri n-a să vorbească. Astfel finisem prima ședință, sesia noastră, care la fel deja pornim sesiunea numărul 2 și invităm în scenă prezentare. Dacă se poate prezentarea. Onorată asistență, dragi elevi, dragi participanți la această platformă de discuție, deși am rămas mai puțini, erau și elevi aici, poate mai puține cadre didactice, dar am văzut aici colegii care sunt din instituțiile de învățământ superior pedagogic și a vorbi despre curriculum atunci când Ministerul Educației desfășoară o reformă curriculară, este un element mai mult decât important. De ce? Deoarece fie că sunteți elevi beneficiari ai acestor programe, fie că copiii dumneavoastră, nepoții, sunt beneficiari ai acestor programe școlare, fie că în calitate de cetățeni sunteți cei care v-ar interesa subiectul de curriculum pentru limba și literatura găgăuză. Actualmente, Ministerul Educației și Cercetării este în proces de reformă curriculară.
reformă care a vizat și curriculumul la disciplina limba și literatura găgăuză. Ziceam că în acest exercițiu Ministerul a decis să meargă pe un alt format, nu doar printr-o evaluare formală. Am avut 2-3 întrevederi cu elevii, cu reprezentanții din instituțiilor de învățământ pedagogic din Comrat, în care am încercat să avem o abordare foarte clară. Care este starea de lucruri privind studierea limbii și literaturii minorităților naționale? Pe această cale, vă invit să consultați pagina Ministerului Educației, care poate pune în valoare un raport foarte amplu. Care este starea de lucruri privind limba și literatura găgăuză, curriculum la această disciplină. O să încerc să mergem pe câteva concluzii foarte clare care pot fi desprinse din acest raport și pe care aș vrea să-l menționez aici în cadrul acestei discuții. Mai întâi de toate, limba găgăuză este recunoscută oficial ca limbă maternă a minorităților naționale și este inclusă în curriculumul național, în aria curriculară limbă și comunicare. Aceasta înseamnă că elevii de etnie găgăuză au dreptul de a studia propria limbă maternă într-un sistem educațional formal. Ce zic aceasta? Vorbesc de învățământul formal și non-formal, care contribuie la formarea competențelor generale ce reiese din codul educației. Statutul limbii găgăuze nu este unul marginal, ci este unul instituționalizat ce reflectă politica statului de susținere a diversității lingvistice și culturale. Un alt moment care vreau aici să pun în evidență este faptul că predarea limbii găgăuze are scop nu doar ca formarea competențelor lingvistice, dar și conservarea identității culturale a comunității. Curriculumul actual subliniază importanța limbii ca purtător de tradiții, valori și competențe colective. Lucrul acesta poate fi dedus și a fost dedus în cadrul raportului despre care făceam referință mai sus. Ca și toate celelalte naționalități care își fac studiile în sistemul educațional din Republica Moldova, limba și literatura găgăuză are o abordare integrată. Acest lucru, însă, în procesul de evaluare, ne-a demonstrat că partea de integrare a literaturii în raport cu limba, pentru anumite niveluri de școlaritate, este încă într-un format care nu suficient integrează, de fapt, aceste două componente ale disciplinei. Un alt moment care aș vrea aici să menționez este faptul că grupul de evaluare care a realizat acest raport a menționat despre faptul că varianta actuală a curriculumului la disciplină susține, de fapt, diversitatea lingvistică. Un model care aș vrea aici să menționez la fel este faptul că presiunea care este pusă pe comunitatea școlară din liceele și școlile din Găgăuzia, din Unitatea Teritorială Administrativă Găgăuză, este faptul că acești elevi au ca limbă de instruire limba rusă, au ca limbă română, care este limba studiată obligatoriu în programul școlar, și plus la aceasta mai au și partea de limba maternă și plus la aceasta au limba de instruire. Efortul cognitiv care îl fac acești elevi ar trebui să-l înțelegem și să-l raportăm la ceea ce ar însemna un volum de muncă pentru o săptămână educațională.
Provocările care au fost sau au putut fi desprinse din acest raport și din această evaluare țin mai întâi de toate de deficiența resurselor și manualelor adaptate. Este un lucru care vreau aici să-l menționez și regret foarte mult că nu avem printre noi profesori care ar putea să se expună la acest domeniu. De ce o zic aceasta? Grație partenerilor, grație parteneriatelor pe care Ministerul Educației le-a dezvoltat în toată această etapă, a venit să completeze diversificarea acestor resurse. Doar că, pe cât sunt ele de ajustate acelor contexte care sunt generate de ziua de astăzi, sunt lucruri la care ne punem ca scop să revenim în generația următoare de dezvoltare curriculară. Partea de digitalizare a resurselor este un alt subiect care vizează nu doar această disciplină. Iată de ce, de rând cu celelalte aspecte inovative ale curriculumului în nouă generație, vine anume pe partea de digitalizare și eficientizare a acelor resurse utilizate pentru a avea o înțelegere mai autentică și o învățare mai autentică a limbii materne. Tot aici aș vrea să vorbesc despre acele instrumente de evaluare care sunt utilizate astăzi în sistemul educațional. Când spun aceasta, vorbesc despre nu doar testele standardizate, nu acestea sunt cele care ne pot măsura într-o manieră autentică partea de competențe lingvistice. A scrie este una, dar partea de comunicare care ne dorim să predomine pe această dimensiune sunt lucruri la care Ministerul Educației în nouă generație de curriculum ne propunem să le revedem. Totodată sunt documentele strategice care impun și vin cu elementele de noutate care urmează a fi dezvoltate în noua resetare curriculară. Acestea fiind spuse, vreau să menționez despre faptul că în Unitatea Teritorială Administrativă Găgăuzia, pe durata a 2 ani de zile, au fost pilotate anumite modele de resetare a actualului curriculum. Doar că aceste modele care au fost pilotate nu întru totul au fost adaptate acelui, să zic eu așa, acelei constituții curriculare, vorbesc de cadrul de referință al curriculumului național, care vine sau are statut de document cadru pentru curricula la toate disciplinele, începând cu limba și literatura română, găgăuză sau alta, și terminând cu educație fizică. Iată de ce grupul de lucru care a fost creat pentru dezvoltarea noii generații de curriculum a venit cu anumite concluzii care au reieșit din constatările care le-am enumerat. Ziceam că acestea, de fapt, au determinat elementele de inovație și direcțiile de dezvoltare pe care ne le propunem să se regăsească în noul curriculum la disciplină. Bănuiesc că dumneavoastră poate ați participat la acele discuții publice care au fost desfășurate în Comrat în luna, cred că martie, la sfârșitul lunii martie. Discuțiile nu au fost simple, dar discuțiile au demonstrat interesul părților implicate și bănuiesc că lucrul acesta este unul firesc care ar trebui să ținem cont noi în calitate de instituție responsabilă de politicile curriculare pe de o parte, totodată și de cei care implementează curriculum, partea de autonomie instituțională pe care o are instituția de învățământ la resetarea, la organizarea procesului educațional. Acestea fiind spuse, cred că este important aici să menționăm un lucru că în noua curriculum, în noua reformă curriculară, ne propunem un document nou care va avea partea aceasta de, să zic eu, intermediere între cadrul de referință al curriculumului național și curricula la disciplinele școlare.
Acestea sunt concepțiile disciplinelor școlare. Concepția disciplinelor școlare este documentul de bază care spune ce trebuie să includă în curriculum, să studieze, să stabilească foarte clar finalitățile. Și de câte ori mergem și revedem această curriculă, ea se va încadra și se va alinia la aceste concepții. În calitate de reprezentant identitar al poporului găgăuz, vreau să vă îndemn să analizați, să faceți trimitere la această concepție. Ea este pe pagina Ministerului Educației. Către mijlocul lunii mai ne propunem aceste concepții să fie aprobate. Totodată vreau aici să menționez faptul că toate minoritățile naționale vor avea o singură concepție, concepția limbii și literaturii minorităților naționale. Doar că fiecare minoritate va avea libertatea să-și dezvolte conținuturile, unitățile de conținut, unitățile de competență în funcție de specificul identitar, cultural, local, regional. Dacă lucrul acesta veți fi cu pulsul pe el și veți coparticipa în acest proces, cu siguranță că lucrurile vor merge. Altfel, vom rămâne la niște lucruri declarate care poate noi nu le simțim atât de bine cum le simțiți dumneavoastră. Îndemnul nostru și adresarea noastră astăzi este ca, ascultându-ne aici, ziceam, mi-aș fi dorit să fie și colegii din Direcția de Învățământ, ca să ne auzim și să vorbim pe aceeași undă doar pentru a schimba, a reseta partea de acceptare a studierii acestei discipline să fie una cu adevărat care să reprezinte ceea ce ne dorim noi foarte mult, și anume partea ca limba găgăuză să devină un instrument de viață, de cultură și de gândire critică. Aceasta, de fapt, este un moment la care face apelul Ministerul Educației și Cercetării prin nouă reformă curriculară și ne dorim foarte mult ca limba și literatura găgăuză să devină o disciplină care să contribuie la ceea ce înseamnă gândirea critică a poporului găgăuz, atunci când vorbim despre tradiția culturală, atunci când vorbim despre contextul social și național al Republicii Moldova. Pe această cale vreau să vă mulțumesc pentru faptul că dumneavoastră ați ascultat discursul nostru care, ziceam, regret că nu avem aici mai mulți profesori, mai mulți elevi care vrem să invităm, deoarece vara anului 2026 va fi perioada când aceste produse curriculare vor fi propuse pentru discuții. Vă invităm ca dumneavoastră să veniți cu cât mai multe implicații și propuneri vor fi la etapa de elaborare, cu atât vor veni altfel ceea ce ne dorim în noul construct curricular la limba și literatura găgăuză. Vă mulțumesc pentru atenția dumneavoastră. Mulțumesc, doamna Lungu, pentru aceste intervenții atât de interesante și utile. De asemenea, viziunea dumneavoastră asupra obiectivelor și sarcinilor participare ale programului de studii limba și literatură găgăuză, precum și asupra modalităților de realizare a acestora. Are o semnificație practică deosebită. Şimdi ben isterim çağırma bizim kolegamızı üretim hem araştırım Haydar Köy'ün La moment invit la scenă pe doamna director liceului din satul Haidar. Care este profesoară de limbă și literatură găgăuză
și să se povestească despre procesul educativ care există și care este în dezvoltare pe teritoriul Găgăuziei. Pentru mine e mare onoare să fiu prezentă aici. Zaman hayır olsun saygılı vatandaşlar. Bună ziua, stimați participanți! Astăzi vom discuta despre o problemă care este foarte emoționantă pentru noi, din motiv că este necesar de adoptat niște decizii, niște viziuni care sunt importante pentru activitatea noastră zi de zi. Народов нашей страны. Благодарны созданию перспектив. Suntem recunoscători pentru crearea unor proiecte de perspectivă la nivel național, proiectelor inovative pentru studierea limbii materne. Permiteți-mi să prezint poziția oficială a Direcției Învățământ Găgăuzia, care reflectă starea actuală de lucruri în domeniul învățământului și studierii limbii Găgăuze și modalitatea de a soluționa această problemă. Saygılı kolegalar, vurgularız ki bugün halkların etika özdeşliğini korumak bütün dünyada önemli soruşların biridir. Genişten incelenir hem bakılır. Biz anlarız hani halk dilsiz olmaz. Bu üzerinde Gagavuz dilin kullanması o kadar keskin açıklanır. Onun durumu olur türlü tartışmalar, onun durumu için olur türlü uğurlarda, toplantılarda. Biliriz ki Gagavuz dilimize okul kapılarını açılmış çoktan. Yapalım geçmiş zamana bir kısa gezi. Gagavuz dili öğretmenin de var zaman yolu. Çekilir o 20. asırın başlangısından Mikhail Çakır'ın atlarından açan zaman zaman danışmak olur dillen arada sırada ama daha düzensiz kullanır. 1950 yıllarda öğretime aktif girişir, hem Gagavuz dilinde ilkokullar açılır. 1962 yılda bu okullar kapanırlar. 1990 yıllarda yeniden Gagavuz dilin okullarda peydalanması olur. Hem 1994 yıldan bugüne kadar öğrenmek disiplina olarak okullarda götürülür. 2010 год. Gagauzski язык был внесен. În 2010, limba găgăuză a fost introdusă în harta UNESCO, în atlasul UNESCO, ca o limbă aflată în pericol. Astăzi, limba a fost ridicată la un alt nivel, este în categoria в нашем мире, в том числе белорусским, казахским, азербайджанским. La momentul dat, limba noastră este considerată o limbă unei minorități naționale pe teritoriul țării, ca și limba ucraineană, belarusă, limba romilor, bulgarilor, etc. La moment, în școlile din Găgăuzia învață în jur de 12.000 de elevi. 539 de clase și 42 instituții de învățământ. La moment, pe teritoriul Găgăuziei activează 133 de profesori de limbă și literatură găgăuză, 80% din care au un grad didactic. Aceste procese sunt foarte importante pentru rezolvarea problemei posesiei limbii găgăuze, limbii naționale. Se fac diferite conferințe, seminare la care se face un schimb de experiență, se fac discuții la nivel de curriculum și se prezintă diferite probleme și practici care sunt necesare pentru promovarea și păstrarea limbii găgăuze. Pentru noi a fost important de organizat predarea limbii găgăuze nu numai la școli, și de a început și în grădinițe, pentru copii care nu știu limba maternă, când este posibil ca creierul copilului este în stare să învațe o limbă la nivel natal, fără careva presiuni, aproape din mod automat. Vă prezentăm deja în 57 de instituții de învățământ sunt implementate predare multilingvă
și se predă în toate grupuri de vârste. În 2004 se începe limba bilingvală, sistem bilingval, să fac studii în limba găgăuză și română. Deja copiii intră într-o sferă de limbă care este pentru dânsii considerată naturală. Limba noastră maternă este legată de știința culturii, tradițiilor care revin de la strămoșii. Limba noastră maternă revine de la poveștile buneilor și bunicilor noștri care ne prestau și prezintă nouă mii de povești, poezii și diferite arte și diferite piese care noi le știm la nivel deja național. Astfel, copiii noștri fac și diferite activități legate de diferite evenimente și activități pentru a dezvolta limba noastră în limba găgăuză în anii 2021-2025 au fost folosite aproape de 5 milioane de lei care au fost folosite pentru dezvoltarea și promovarea limbii găgăuze în sistemul de învățământ. Au fost stimulate, adică au fost ajustate salariile învățătorilor, au fost făcute ajutoare pentru învățătorii și profesorii care sunt veniți de la universități și au început activitatea de profesor tânăr și tot așa. Aici vedem rezultate și dezvoltarea posesiei limbii găgăuze care au fost pornite și predate în grădinițele de pe teritoriul Găgăuzei. Aici avem rezultate examenelor de limbă și literatură în limba găgăuză. Astfel vedem că copiii noștri deja mult mai rar folosesc limba găgăuză la nivel de discuții în familie. Asta înseamnă că copilul nu vorbește în familie. Este cea mai mare problemă că copiii noștri nu discută în familie în limba maternă. Copiii vin în școală neștiind limba maternă. Dar, iar programul nostru și curriculumul este legat la copiii care deja posedă la un nivel cât de cât. De astfel, copiii nu știu gramatica limbii, au probleme cu perceperea lecțiilor care sunt pregătite, dar asta este realitatea. Deja limba noastră găgăuză se face mult mai largă. Noi nu avem posibilitate să spun diferite probleme și limbajul este deja scăzut. Asta este realitatea. Astfel este necesar de motivat copiii noștri pentru a învăța limba acasă, în familie. Sunt situații că este necesar de schimbat situația care noi avem la moment. Asta înseamnă că noi trebuie ca copiii să învațe limba acasă și ca limba maternă, că să învațe de la naștere. Aici este necesar că să folosim această limbă ca un instrument de comunicare, nu ca o limbă care se învață în școală, și de folosi această limbă ca un nivel și instrument de comunicare multilingvă. Cum s-a spus, este important de povestit despre niște motive subiective și obiective care au fost necesare pentru a folosi limba la nivel multilingv. Astfel, în anii 2021 s-a pornit acest program și s-a folosit careva experiențe folosite din Kazakhstan, a uigurilor de la ladini din Tirolul de Sud sau sorbinilor din Germania. Aceste curriculum și programe de învățământ au fost aprobate și deja au fost considerate o limbă țintă la nivel de predare limbii în școlile naționale. Și deja s-a început predarea biologiei, chimiei în limba găgăuză. În 2026-2025 deja sunt 41 de școli unde există
predare limbii pentru 7152 elevi care învață în limba găgăuză. Deja este necesar de povestit deși cronologia, cum a fost pornit acest proces. Un nou model a fost examinat în anul 2019-2021. S-a discutat cu ce fel de curriculum este necesar de folosit pentru clasele 1 și 4. Apoi s-au fost folosite programe pilote care au fost implementate în câteva școli de pe teritoriul Găgăuziei. Asta a fost folosit în 5 școli de pe teritoriu. Asta este un rezultat practicilor reale care au fost în anul 2020-2024. Deja au fost efectuate niște cercetări la nivel comunicativ. Astfel, deja pe teritoriul absolut toatelor școli pe teritoriul Găgăuziei au fost vizitate toate școlile unde a fost povestit și a fost cercetat oportunitatea folosirii acestui program și curriculum. S-a discutat despre riscuri, despre probleme, despre dificultăți care este necesar de rezolvat. Filologi de limba găgăuză au participat în discuții cu cadrul didactic din teritorii. Limba găgăuză este ceva ce este dat nou, rămas nou de la Dumnezeu. Limba este identitatea noastră, este cultura noastră, este viitorul poporului nostru. Și cea mai importantă întrebare, vor vorbi copiii noștri în limba noastră maternă? Dacă dânsi o să vorbească în limba găgăuză, noi o să le înțelegem copiii noștri. Stimați colegi, astăzi vorbim despre nu o limbă simplă, noi vorbim supraviețuirea acestei limbi. Noi ne-am aflat într-o situație când este necesar de vorbi de viitorul acestei limbi. Este necesar de vorbi despre un sistem, este necesar de vorbi de o atitudine. Noi vorbim că limba este necesară ca un instrument pentru o comunicare între persoane. Limba găgăuză este o limbă maternă ca statut, dar este o problemă că este o limbă care este foarte puțin folosită și utilizată. O nouă formă de concept. Este un instrument, dar nu este un obiect. Am început să vorbim nu despre reguli, dar vorbim despre folosința acestei limbi la nivel popular. A doilea concept. Trebuie să formăm o sferă de limbă. Dacă limba de vorbim acasă, astfel este necesar de discutat în aceeași limbă și acasă și în școală. Este necesar de vorbit această limbă la toate activități, la toate evenimente, într-un context național și necesitatea explicării culturii și tot ce este vorbit despre istoria limbii. Dacă vorbim despre lecție, la lecție este necesar de format dialoguri despre situații de joacă, de situații de rol. Pe urmă, prima este necesar de vocație. Dacă noi comunicăm și vociferăm limba, astfel copiii încep a arăta interes față de gramatică. Copilul nu învață limbă, copilul deja trăiește în această limbă. Limba nu se învață prin gramatică, limba se învață prin comunicare și folosință și în utilizare. Astăzi aflăm, putem să lăsăm tot așa cum este, cu un program foarte sofisticat și tot așa n-a să vorbească copiii noștri în limba lor maternă. Copiii vor lua copiii și o să pleacă la niște instituții unde învață alte limbi. Iarăși limba o să devină un instrument
Dar este posibil de folosit limba pentru a trebuie de a conștientiza nivelul și de situația limbii. Este necesar de format un nou curriculum care o să fie format din practici și de folosit limba ca instrument de comunicare. Această atitudine deja are un suport de la Ministrul Învățământului, care a spus că este gata de aprobat acest concept. Noi mergem împreună cu sistem. Aceste propuneri sunt date și de la profesioniști care spun că este necesar la 95-6% de schimbat oportunitate și problema este lipsa cărților, lipsa programelor care sunt adaptive pentru nivelul de posesie a limbii. Aici este o concluzie. Este necesar de renovat curriculumul, de renovat metodica de a predare limbii și de adaptat pe ceea ce noi avem. La un moment mai avem noi dorința de a învăța limba noastră. Aici vedem rezultate anchetelor care au fost făcute în aprilie 2026. Ce 77% pozitiv se uită la învățarea limbii. 86 din acestea doresc să vorbească foarte bine în limba maternă. Asta este foarte important. Aici care sunt instrumente. Dar avem probleme. Este necesar de conștientizat că 70% de copii și părinți au probleme la învățarea copiilor pe limba lor maternă. Astfel, este necesar de știut următoarele. Noi ne aflăm într-un punct cheie. Aici este necesar de format un nou curriculum care o să fie folosit următorii 10 ani de zile. Nu este un document simplu, este un instrument pentru învățarea limbii. Dacă noi o să folosim atitudine și instrumentele vechi, limba o să fie un obiect formal și copiii n-a să aibă niciun interes de a învăța această limbă. Astfel, noi trebuie să știm un răspuns la o întrebare. Noi suntem conștienți despre situația care noi o avem la moment dat. Dacă noi nu o să conștientizăm această situație, noi să avem aceleași probleme și limba noastră o să fie pierdută. Noi toți împreună trebuie să facem eforturi și să fim împreună, fiecare împreună din noi să facem tot ce este necesar de a folosi limba pentru și toate științele și toate energiile noastre să le folosim pentru a păstra și a dezvolta limba noastră maternă. Aici o să arăt, este un video care despre o lecție de limba găgăuză care vorbește un copil care vorbește permanent, drept vorbește. Copilul nu poate să măgească, adică o să auzim o opinie unui copil. De la început. Eu vorbesc limba găgăuză, eu iubesc limba mea și vreau ca toți copiii să vorbească în limba noastră maternă. Mama și tata, asta este limba voastră. Eu trăiesc în satul Haidar și vorbesc în limba găgăuză. Știu să povestesc, să cânt în limba găgăuză. Am prieteni care vorbesc în limba găgăuză.
Găgăuzia este lumea noastră. Îmi spune Căpsămân Gheorghe. Eu sunt găgăuz și vorbesc în limba găgăuză. Eu practic trânta. Și doresc să arăt cine sunt găgăuși la toată lumea. Eu sunt găgăuzia și sunt găgăuză. Eu iubesc limba găgăuză. Eu iubesc joacele naționale populare în limba găgăuză. Eu sunt un copil a găgăușilor. Noi suntem în Casa de Cultură din Găgăuzia. Noi avem dansuri populare. Asta este cultura găgăuzilor. Vă mulțumim, doamnă Nadejda. Tartışılır, konuşulur. Bu yeni bir document. Da, foarte mult se vorbește despre un curriculum nou, care este foarte important pentru activitatea noastră, pentru copiii noștri, pentru păstrarea culturii noastre. Dacă copiii noștri și învățătorii o să folosească acest curriculum, eu sunt sigură că copiii noștri o să știe limba noastră, o să păstrează tot ce este legat de cultura și tradițiile noastre. Clar că copiii noștri poate să învațe limba găgăuză în grădinițe, licee și universități. Astfel, noi este necesar să formăm un sistem, să vorbim și să învațe limba găgăuză la nivel corect, ca copiii să învațe limba corect, să învațe, să știe limba noastră. Astfel, dacă copiii o să vorbească între dânsii, asta o să fie comunicarea lor, o să fie mai sigură și copiii o să fie mai prietenoși. Noi este necesar să formăm acest sistem și deja prin acest sistem să fie această lecție să fie un instrument de comunicare. Mulțumesc, doamna Nadejda. La fel, iarăși invit pe domnul Zaharie, care în calitate de rector Universității din Comrat o să prezinte care cu informații și opinia lui legată de acest subiect. Din nou vă salut participanți la conferință, la cei care sunt cei mai curajoși care au rămas la această conferință. Doresc să pornesc prezentarea mea, care vreau să mulțumesc pentru organizatorii acestui eveniment, că aici este foarte important de știut că prima trebuie foarte bine că s-a pornit și s-a făcut în Chișinău, dar a doua consider că este important și de făcut în Comrat. Foarte important că a participat aici doamna președinte, ministrul educației, pentru ca găgăuzii să vorbească între dânsi în limba găgăuză, noi trebuie să le invităm la astfel de evenimente, să ne audă cei ce noi povestim, să tot sectorul administrativ, învățătorii, elevii, concetățenii care trăiesc în zona găgăuză să vină și să vadă despre ce noi discutăm. Pentru ce este importantă pregătirea profesională a profesorilor, a cadrului didactic? Din motiv că găgăuzii trăiesc pe acest teritoriu de câteva secole și cât de mult noi vom putea posibilitatea să discutăm și comunicăm între noi, atât mai bine o să ne dezvoltăm. Din care motiv eu consider așa această prezentare. Câteva 10 ani de zile în urmă în Găgăuzie nimeni nu credea că în Găgăuzie o să fie format și o să funcționeze o universitate de stat.
Și în Chișinău, inclusiv, n-au fost cei care au crezut că în Găgăuzia o să fie cândva universitate. Există în Moldova câteva universități care sunt suficiente pentru a da lecții, a face studenți care o să primească o educație la nivel suprem. Dar noi vrem să mulțumim pe cei persoane care au avut o viziune foarte profundă, care s-au gândit că și în Găgăuzia este necesar de a avut o instituție de învățământ suprem, astfel și Găgăuzia și cultura Găgăuziei se dezvolte. Dacă noi facem analiză la nivel anilor care noi am trăit și la moment ne aflăm, astfel acest an în an curent noi deja o să sărbătorim 35 ani de la promovarea independenței. Găgăuzia este fondată în 94. Dar universitatea noastră este formată unde fac studii copiii care trăiesc în Găgăuzia, pentru să preia stafeta aceea de cultura și limba găgăuză care este necesar de promovat și de educat pentru copii în școlile din Găgăuzia. Există câteva proverbe între găgăuși, unde este spus că dacă limba este învățată și este știută la nivelul unde tu trăiești, asta înseamnă este o piatră care o să fie pusă în casa limbii găgăuze, care n-a să fie nimicită. Astfel, la moment și copiii noștri la fel vorbesc în limba găgăuză, ori dacă noi vorbim despre istorie și istorică care este venită. De exemplu, sunt universități unde rectorii care nici nu știu studenții, ori studenții nu știu cine este rector. La noi situația e diferită. Noi iubim pe studenții noștri din motiv că noi ne cunoaștem, că noi toți trăim într-o zonă, noi toți trăim într-un oraș și stimăm unul pe altul ca niște rude. Astfel, noi formăm o comunicare la nivel deja național. Astfel, noi o să formăm o comunicare care păstrează și stimă față de învățători și de elevi. Ani de zile în istoria noastră se vorbește că persoane care au făcut studii în universități sunt stimați la nivel de comunitate. Astfel, când a fost formată Universitatea din Găgăuzia, care inițial era Universitatea Națională, apoi Universitatea a căpătat statut de Universitate de Stat. Dar sprijinul și ceea ce se vorbește de o instituție națională a rămas. Astfel, copiii noștri fac studii, au posibilitate să facă studii în limba lor maternă, au posibilitate să promoveze și ceea ce noi considerăm cultura și istoria găgăușilor. Dacă noi considerăm că dacă noi știm istoria și limba noastră și Moldova, unde noi suntem o parte componentă, o să fie mai puternică, o să fie o țară multilingvă, cu oportunități pentru toți unități ori minorități care trăiesc pe acest teritoriu. Astfel, avem 1700 de elevi, care studenți, fiecare știe pentru ce a fost formată cândva Catedra Limbii și Literaturii Găgăuze, care activează din anul 1990. De la început s-a vorbit că este necesar de format o cafedră, de unde ar fi luat profesori. Atunci n-au fost nici profesori care sunt gata și în stare și în capacitate de a preda limba găgăuză. Am pregătit oameni
conaționalii noștri care au predat și au știut limba noastră maternă din născut. S-a vorbit despre domnul Dionis Nicolaevici Tănăsoglu, care a fost până în anul 1995, a fost rectorul universității noastre. Astfel, cu sprijinul lui și altor profesori care au activat la Catedra Limbii și Literaturii Găgăuze, a fost promovată limba și literatura găgăuză, a fost promovată pedagogică limbii și literaturii găgăuze. Deja se știa și este știut cum este necesar de predat lecțiile pentru limba și literatura găgăuză. Apoi a fost formată un centru de cercetare în numele doamnei Maria Marunevici, la fel unde este cercetată pedagogica limbii și literaturii găgăuze. Au fost alte doamne și domni, Todor Zanet, doamna Marunevici, doamna Bancova și alți profesori și alți specialiști. Să nu vă supărați despre că nu v-am vociferat numele vostru, dar toți care au activat și activează în domeniul pedagogic pe teritoriul Găgăuzii, ei sunt toți un suport enorm care este la îndemâna oamenilor care trăiesc pe teritoriul Găgăuziei pentru a păstra și a promova limba și literatura găgăuză. Cum și-a spus, există un curriculum de a predare limbii găgăuze și literaturii găgăuze. Au fost câteva studenți care au absolvit universitatea și deja s-au reîntors în universitate în calitate de profesori. Există câteva puteri pe teritoriul din țară. Școala nu este o instituție unde se promovează știința limbii materne. Un loc important și o funcție importantă țin și instituții mass media care la fel au lucrat și dau lecțiile, adică programele, emisiunile sale în limba națională, în limba găgăuză. Astfel, copiii noștri la fel sunt în stare și au posibilitate să ascultă noutăți, ori alte evenimente culturale în limba lor maternă. Universitatea de stat din Comrat pregătește studenți nu numai pentru Găgăuzie. Noi pregătim specialiști la nivel național și internațional. Tot ce se face este un motou. Noi folosim activitatea noastră pentru ca studenții care deja ca absolvenții universității să aibă posibilitate să activeze în baza diplomei în diferite țări ale lumii. Universitatea noastră a participat și este parte componentă sistemului Bolon din Bologna. Asta pentru noi la fel este important. Din motiv că studenții, adică absolvenții universității noastre, au posibilitatea în baza diplomei obținute de la universitatea noastră, au deja oportunități de a activa în diferite țări ale lumii și a folosi științe obținute în universitatea noastră. La fel revin careva solicitări de la diferite instituții din diferite țări ale lumii care solicită confirmarea diplomei eliberate din numele Universității din Comrat. Clar că noi suntem bucuroși că avem posibilitatea să confirmăm că diploma noastră este deja conștientă, adică acceptată din diferite țări ale lumii. S-au făcut legături profesionale
cu 48 universități din diferite țări ale lumii. Deja au devenit cooperări, programe de cooperare, de schimb de experiențe din diferite țări și universități ale lumii. Noi, la fel, vrem să mulțumim direcția de învățământ, adică Departamentul de Învățământ și atașatului Ambasadei Turciei la nivel de educație, care organizează diferite activități între instituții universitare de pe teritoriul Turciei, că dânsii au acceptat că diplomele noastre să fie deja eliberate două feluri de diplome. Sunt diplome care sunt eliberate de universitatea noastră și de diploma care este simultan eliberată de universitatea din Çanakkale, ori din Azerbaijan. Astfel, nu este necesar de a reconfirma diploma, ori de a solicita careva proceduri suplimentare care o să confirmă că această diplomă are valoare la nivel internațional. Deja s-au format careva probleme în ce limbă este posibil să comunicăm. S-a vorbit că în Azerbaijan lumea nu știe engleză, rusă, ori alte limbi. Cum să discutăm? S-a vorbit că este posibil de vorbit noi să vorbim în limba găgăuză cu frații noștri din Azerbaijan, ori în limba turcă. Când noi am vorbit în limba noastră maternă, azerbaijanii ne-au înțeles. Asta înseamnă că limba noastră este simplu de folosit ca o punte pentru a comunica cu diferite comunități și țări din lume. Noi permanent spunem unde ne-aș duce, noi spunem că noi suntem din Moldova și suntem de la Găgăuzia, de la Catedra Limbii și Literaturii Găgăuzii. Aici este arătat că au fost pregătite programe de învățământ în limba și literatura găgăuză. Aici sunt informații pentru absolvenții universității noastre, dar noi regretăm că nu este suficient nivelul și număr de profesori ori absolvenți care s-au mutat după universitate în calitate de profesori în școlile noastre naționale. Aici este necesar de determinat ce este necesar de folosit pentru ca activitatea noastră să fie folosită la nivel necesar. De exemplu, a fost format un departament de turcologie. În departamentul dat activează 4 profesori care sunt veniți de la Ministerul Educației al Turciei. Noi nu le plătim salariu, dar la moment dat noi activăm și lucrăm mulțumit la activitățile lor. Noi folosim tot ce dânsii au pregătit și ne-au oferit nouă cu un grad gratis. De exemplu, la moment avem noi comunicare și avem parteneriat cu diferite instituții culturale, cu Biblioteca Națională din Găgăuzia, cu Centrul de Cercetări Marunevici, cu Comitetul Executiv al Găgăuziei, cu Institutul de Testament Național al Găgăuziei și diferite alte instituții. De exemplu, în anul 2017, noi am fost prezenți ca Universitate de Stat din Comrat, am fost împreună la un eveniment care a fost format la Congresul al Găgăuzilor din lume. În 2017, la fel, am fost participant la acest congres. În anul 2025, doamna președintele țării și domnul ministrul educației au vizitat universitatea noastră. La moment avem 61 de elevi, studenți care
continuă învățământul la nivel multilateral și o să primească diplome deja care sunt considerate automat recunoscute în diferite țări ale lumii. 61 din studenți la moment dat fac studii în limba găgăuză. Astfel o să avem 61 de profesori de limbă și literatură găgăuză. Este necesar de promova și cel puțin de a păstra tot ce este patrimoniul nostru național ca limba noastră maternă. Doresc la toți participanți, mulțumesc că sunteți, mulțumesc că activați, mulțumesc că cooperăm. Vă doresc succese și sănătate. Mulțumim domnului rector. Într-adevăr, în Universitatea de Stat din Combraț fac foarte multe activități importante, dar este necesar de lărgit catedra istoriei, catedra filologiei găgăuze. Este necesar ca cetățenii și găgăuzii care trăiesc în zona noastră, este necesar să aibă, să capete științe, este necesar să avem foarte mulți traducători care la fel avem necesitate de dânsii, avem necesitate de jurnaliști care o să facă emisiunile sale în limba noastră maternă și lumea să comunice în limba noastră maternă. Sunt foarte mulți doritori ca limba noastră să fie dezvoltată, să fie folosită la nivel deja practic. Aceste conferințe așa și se fac pentru a promova tot ce înseamnă limba găgăuză. Să continuăm sesiunea noastră. Mai avem două participanți care o să participe. Este directorul al Departamentului pentru Educație și Cultură Ladină din cadrul provinciei autonome Tirolul de Sud, domnul Matias Stufle-Süsser. Vă mulțumesc pentru invitație și mă bucur să vă spun mai multe despre limba ladină și despre sistemul nostru de învățare. Limba ladină este o limbă mică care este folosită în Tirolul de Sud, în Munții Alpi. Suntem un grup, deci limba ladină este descendentă a limbii latină și avem cam vreo 30.000 de vorbitori și trăim în munți. Cum ziceam, limba noastră vine din latină, cum ar fi italiana, franceza, română și tradițiile noastre culturale sunt foarte similare cu vecinii noștri vorbitori de limba germană, cei care vorbesc limba germană în Tirolul de Sud. Ladina este în mijloc între germana și italiana în Alpi. Și în trecut, până în secolul XIX, limba ladină a fost limbă verbală, vorbită, doar vorbită și scrisă foarte rar și puțin. La începutul secolului 20, noi am început să scriem ladină și să o vorbim și să o expunem mai mult în spațiul public. Deci scrierea a început, dar nu era foarte clar să înțelegem cum să scriem limba, fiindcă vorbim 5
varietăți diferite ale limbii latine, adică cele dialecte ale limbii, vreo 5 la număr. Prin urmare, 5 diferite standarde de ladină au evoluat, care cumva a afectat scrierea locală. Noi putem să ne înțelegem unii pe ceilalți, dar scriem un pic diferit. Și doar după anul 2000 am început un proiect să creăm un singur sistem de scriere unificat care acum se folosește pe lângă sistemul de scriere tradițional. Din 1960 a început, avem o academie care pune limbile într-o formă standardizată, adică scrie, publică dicționare și cărți. Astăzi avem și dicționare electronice care pot fi consultate online și lucrăm la traducere automatizate din limba ladină și în limba ladină. Subiectul discursului meu este sistemul de predare în școlile ladine. În școlile din Tirolul de Sud, unde avem jurisdicție, noi folosim un sistem mixt cu utilizarea a 3 limbi. În trecut era un sistem școlar de vorbitori de germane și am avut și sistem de școli italiene. După 1948 a fost creat un sistem nou, unde la nivelul de grădiniță se folosea limba ladină și începând cu școala primară, subiectele erau predate pe jumătate în germană și jumătate în italiană și limba ladină ca un obiect suplimentar. Pe parcursul anilor, prin 1970, Tirolul de Sud a primit o autonomie mai solidă și a fost creat Consiliul Școlar în Tirolul de Sud, care ia decizii cu referire la sistemul de învățământ. Cadrul juridic este decis parțial la nivel central în Roma și parțial în Tirolul de Sud și probabil cunoașteți că în Tirolul de Sud există o minoritate vorbitoare de germană, destul de mare, sunt vorbitori de limbă italiană, care sunt cam vreo pătrime din populație și avem și aproximativ